Nuț? Aici. Așa. Vai, ce băiețel mare! Avem apă singur. E bun, tata? Te filmez să te vadă bunica și bunicul, cum fac tu singurel. Nu cu degetul în guriță, tata, nu cu degetul în guriță. Ham, ham, ham. Și aici ai nou că mai avem și mânuța asta. Vezi? Ham, ham, ham. Good job, tata. Uite aici, mai papă. Opa. Acum cu Nu pumnul așa plin. mulți, mama. Numai câte unul, ok? Tot simți că mai ai ceva în mânuță, ha? Așa, deschide mânuța să mai ajungă în guriță. Good job, mama. Good job.